știu ce fel de înțelegere a făcut acest domn cu DNA-ul, nu e treaba mea, nu sunt eu justiția, dar nu vine nici măcar la ședință, pentru că nu are de ce să vină. Și încă o dată îi cer demisia în mod public acestui om. Cred că poliția locală suferă teribil la ora actuală. Sunt un om care a lucrat pe stradă 33 de ani. Îi observ mai bine decât dumneavoastră, dați-mi voie să spun chestia asta, pentru că mă pricep. Au o postură total nepotrivită, nu dau dovadă de profesionalism și mă gândesc că e foarte bine venită oarecare, eu știu, reconsiderarea felului în care este organizat sistemul poliției locale, în sensul că oamenii trebuie mai bine instruiți, trebuie să facă ceva din care să reiasă că această comunitate viteșteană chiar poate avea încredere în serviciul poliției locale, care, din câte înțeleg, este destul de bine finanțat. Vă mulțumesc foarte mult.